Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Eu sunt Nina și, ca de obicei, mă bucur să vă am alături. Azi voi face o lectură temporală, fără limită de timp. Ce înseamnă asta? Că o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, trebuie să țineți cont de un lucru important, și anume că voi vă construiți propriul viitor, așa că, dragilor, luați decât acele informații și mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Luna, Venus sau Ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Să vedem care este energia voastră în acest moment când urmăriți această lectură. Desigur, trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru mesaje, pentru sfaturi și pentru like-uri și pentru simpla voastră prezență la fiecare lectură pe care eu o public. Dragilor, avem o energie a eliberării. Te eliberezi de ceva sau simți că dai drumul la ceva care cumva îți făcea rău, da? Îți aducea așa o energie negativă. Ți-ai dat seama poate că e timpul să faci acest lucru și asta poate să fie legat cam de orice din viața de zi cu zi, poate un obicei nociv pentru tine, poate o relație, poate o situație care te încărca. Trebuie să vă spun că pentru unii dintre voi poate deja chiar ați început să vedeți fructificarea luării acestei decizii. Cumva apare o necesitate de a închide un capitol din viața ta care nu ți-a adus nimic benefic. Și apare această eliberare. Bun, haideți să vedem ce ne spune și Lenormand, care este situația actuală. Situația actuală pentru dragii mei din Zodia Balanță, te rog. Avem inelul. Să vedem. Vulpea. Se pare că unii dintre voi ați avut un inamic ascuns cu care poate ați cooperat sau ați avut chiar o relație de lungă durată. Și avem și barca. Cumva trebuie să vă spun un lucru, toată această situație, cel puțin de când ți-ai dat seama că trebuie să închei acest capitol pe care l-am văzut și în energia ta, să zicem, nu e de foarte multă vreme. Aș putea zice câteva săptămâni posibil. Și poate ți-ai dat seama în urma unei călătorii sau poate ți-ai dat seama din cauza unor probleme la nivel financiar, e posibil, da? Dacă vorbim pe parte profesională. Faptul că ai avut o relație de o anumită durată destul de lungă cu cineva care și-a făcut un plan foarte bine pus la punct. Haideți un pic, stați așa, vreau să mai scot o carte. Da, aceasta a adus schimbarea.
Dragilor, ceva s-a întâmplat. Dacă vorbim de profesie, schimbarea a venit foarte repede. Și nu e de, cum am mai spus, nu e de multă vreme. S-a făcut o călătorie posibil la o distanță destul de lungă, aș zice, și care a dus la dezvăluirea acestui inamic secret pe care l-ați avut, poate în relație, poate într-o relație profesională, poate într-o relație legată de bani. Cert este că ori o călătorie, ori o situație financiară a dus la această schimbare. Da? O situație financiară în care voi ați descoperit lucruri care nu prea v-au plăcut și v-ați dat seama că notați în pe tulburi. Haideți să vedem ce ne spune totuși și tarotul. Și să vedem viața profesională. Cum se prezintă și ce energii sunt implicate, ce mesaje putem afla. Viața profesională a dragilor din Balanță. Haideți să vedem. Și avem un 9 de monede, un 6 de monede și un rege de bâte, dragilor dragi. Pe partea profesională ați avut o perioadă destul de bună în care ați avut realizări pe plan profesional. Unii dintre voi chiar aș spune că colaborarea voastră este destul de bună. Ceea ce mă duce cu gândul că această situație actuală de aici este legată ori de bani, ori de relația afectivă. De ce? Pentru că avem și un rege de bâte și se pare că voi pe plan profesional, unii dintre voi cel puțin, stați destul de bine. Regele de bâte vorbește de o personalitate a voastră foarte luptătoare, foarte energică și acea ambiție de a nu vă lăsa până nu obțineți ceea ce vă doriți pe plan profesional. 6 de monede de asemenea ne vorbește de o îmbunătățire, o creștere. E adevărat și cu ajutorul altor persoane, dar poate, nu știu, unii dintre voi ați cerut o mărire de salariu și probabil că în perioada următoare ceva acolo se va mai pune ceva bănuți. Sau poate pur și simplu vei găsi acel job mai bine plătit pe care tu îl căutai și în felul ăsta să te împlinești din punctul ăsta de vedere profesional. Iar un job care e posibil să-l găsești cu ajutorul unei persoane dintr-o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător. Haideți să mergem mai departe și să vedem pe partea asta a bănuților. Și să descoperim de unde această situație cu această persoană. Da. Avem Marea Preoteasă. Avem un 5 de bâte. Este cineva care... Da. Dragilor, pe partea bănuților, aș zice că a existat o posibilă creștere de bani care a creat niște conflicte, a creat niște tensiuni. Posibil pentru unii dintre voi să fi creat, poate chiar în sânul familiei voastre, sau în familia mai mare. Și cumva cu acest cavaler de monede aș spune că cu timpul vor veni bani din mai multe locuri. Pentru unii dintre voi, cum am mai spus, reușiți să obțineți poate o creștere la salariu sau ceva dintr-o moștenire, doar că aici există un interes comun. Sunt mai multe persoane
Sunt mai multe persoane care sunt interesate de aceeași situație și asta mă duce cu gândul la ceva legat de moștenire. Sunt lucruri pe care voi nu le știți, lucruri care vi se spun, dar altele care nu vi se dezvăluiesc. Ce pot eu să vă spun pe partea asta financiară? Lucrurile vor începe să se miște, doar că este necesar timp. Cavalerul de monede este, de fapt, singurul cavaler din toate suitele care se mișcă foarte încet, dar sigur. Da? Așa că lucruri pozitive vor veni, doar că ele vor necesita mai mult timp. Haideți să vedem pe partea asta a dragostei. Avem un 7 de cupe. Un 7 de cupe, un 6 de cupe și forța. Dragilor, pe partea dragostei, ori unii dintre voi sunteți la începutul unei relații și atunci totul este frumos, totul este roz, totul este numai dragoste și iubire. Se pare că pentru unii dintre voi lucrul acesta vine alături de o persoană din trecutul vostru, poate chiar din copilăria voastră, o persoană cu care voi simțiți că aveți o conexiune și o comunicare aproape magică, aș spune, pentru că avem forța și apare iar semnul leului aici, zodia leu. Tind să cred că, mai ales pentru cei care sunteți deja într-o relație, acest 6 de cupe îmi vorbește de poate de un anumit blocaj pentru unii dintre voi vis-a-vis de o persoană din trecutul vostru. Sunt lucruri care nu s-au încheiat, poate sunt lucruri care încă vă frământă și probabil că ai tăria necesară să te orientezi înapoi către viitor și să nu rămâi blocat într-o anumită situație din trecutul tău pe partea asta sentimentală. Aș vrea să vă spun un lucru, atât pentru cei care sunteți în relație, cât și pentru cei care sunteți singurei, și anume faptul că această revenire a unei persoane din trecutul vostru îndepărtat, mare atenție, îndepărtat, ar trebui să vă ridice așa un mare semn de întrebare și să vă aduceți aminte de fapt de ce această persoană are această titulatură de fost sau de fostă. Da? Aveți puterea necesară să o faceți. Forța îmi vorbește foarte mult de momente destul de, cum să spun eu, de senzuale, aș spune, mai ales în relație, dacă reușiți să treceți peste aceste tentații cu persoane din trecutul vostru. Da? Un pic aș zice să nu vă lăsați purtați de val. E adevărat că pentru, cum am mai spus și la început, pentru unii dintre voi, e posibil să fiți, da? Să fi fost singuri până în acest moment și să fi reînceput, poate, sau să fi început o relație cu cineva din adolescența voastră, din tinerețea voastră, iar asta să vă aducă starea aia de bine. Posibil și acest lucru. Dar, în general, pentru cei care deja aveți o relație stabilă de ceva vreme, ar trebui să acordați și mai multă atenție persoanelor care pot interveni în viața voastră și să vă puneți, cum am mai spus, această întrebare. Da? De ce oare a ajuns să fie vreun fost sau vreo fostă? De ce? Pentru că 7 de cupe ne vorbește foarte mult de o lume utopică, o lume în care parcă e prea frumos ca să fie și adevărat, o lume în care trebuie să știi exact ce trebuie să alegi, să nu te iei după partea poleită și strălucitoare a lucrurilor. Haideți să vedem, să punem o întrebare acestui oracol, să vedem cam ce gândește sau ce mesaj ar vrea să vă transmită o persoană dragă vouă, o persoană de care voi sunteți interesați. Ce mesaj ar vrea să vă spună și nu are curaj sau nu poate?
și voi scoate 3 mesaje, voi puteți alege de la 1 la 3 sau pur și simplu vă puteți lăsa ghidați de intuiție. Și haideți să vedem primul mesaj de la persoana de interes de balanță pentru balanță. Ce vrea să spună, să-ți transmită, dar nu poate sau nu are curaj. Primul mesaj, te rog. Îmi lipsește sărutul tău, primul mesaj. Pentru cei care ați ales numărul 1. Sunt blocat, blocată în amintiri cu noi împreună. Și al 3-lea mesaj. Cum aș putea să fac să-mi ierți toată mizeria pe care ți-am făcut-o, toată supărarea pe care ți-am adus-o? Bun, haideți să vedem și un mesaj general pentru voi, dragilor, din balanță, pentru următoarea perioadă de când urmăriți această lectură. Și avem chiar s-au întors 2 cărți. Avem Îngerul Azur, care ne vorbește despre un rezultat pe care tu ți-l dorești, va deveni realitate într-un viitor apropiat. Ai răbdare și credință și nu încerca să forțezi lucrurile. Și de asemenea o avem pe Brigitte, care ne vorbește despre precauție. A fi precaut este ceva justificat, precauția ta este justificată, așa că privește în profunzimea fiecărei situații înainte de a continua să avansezi. Da, este exact cum am mai spus, să vă puneți acea întrebare, oare de ce unele persoane s-au comportat într-un anume fel și poate au ajuns să aibă o anume titulatură. Tocmai de aceea avem și această energie de eliberare, de a lăsa ce nu-ți mai folosește, a lăsa în urmă. Tocmai de aceea avem și cărțile de Lenormand care ne vorbesc despre a-ți da seama de un lucru important. Da? Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență, vă mulțumesc pentru comentarii, pentru like-uri. Vă aștept cu mare drag ca de obicei aici pe canal să ne întâlnim la o lectură. Și pentru cei noi care ați urmărit pentru prima oară această lectură, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, nu ezitați, abonați-vă, activați clopoțelul pentru notificări și nu uitați de un like, un comentariu. Eu mă bucur cu mare drag să vi le citesc și să vă răspund la ele. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!